Un păr lung, sănătos, plin de strălucire și puternic, este un deziderat pentru majoritatea femeilor. Dacă îți dorești un păr mătăsos și strălucitor, nu este suficient să fii atentă ce fel de șampon și balsam folosești, ci trebuie să corectezi obiceiurile care amenință frumusețea podoabei capilare. Vârfurile despicate și firele casante, culoarea spălăcită și ternă, sunt cele mai comune probleme ale podoabei capilare. Astfel, alimentația, stresul, tulburările hormonale, sarcina, bolile tiroidiene, menopauza, dar și folosirea excesivă a unor produse nepotrivite, afectează sănătatea părului. În mod normal, o persoană poate pierde în fiecare zi până la 100 de fire de păr, în principal după spălare sau după periere. Statisticile arată că pentru 58% dintre femei, părul deteriorat reprezintă o grijă majoră. Care sunt cauzele majore ale degradării părului și cum poți proteja firul? Iată care sunt cele mai comune obiceiuri care îți deteriorează părul. Spălarea cu apă fierbinte. Apa fierbinte usucă părul și îi fură strălucirea. Astfel, rădăcinile firelor devin mai slabe, iar acest lucru poate cauza căderea părului. Spală-te pe cap cu apă călduță, apoi clătește cu apă rece pentru a închide cuticulele și redă astfel strălucirea firelor de păr. Te tunzi mult prea rar. Există o regulă de aur care îți poate salva părul. Vârfurile trebuie tăiate la 8 săptămâni, mai ales dacă folosești mult prea des placa sau undulatorul. Chiar și așa, nu alege să te tunzi singură, deoarece poți să-ți deteriorezi părul. Apelează la un profesionist pentru a preîntâmpina evenimentele neplăcute. Ești foarte stresată. Fie că treci printr-o perioadă grea sau este un lucru normal din cauza locului de muncă, tot stresul pe care îl simți îți afectează și părul. Căderea părului poate avea loc imediat sau între 6 săptămâni și 3 luni de la evenimentul stresant. Vestea bună este că odată ce scapi de stres și nu te mai îngrijorezi din orice, părul își va reveni. Pieptănarea greșită, un periat incorrect, poate duce la ruperea și la deteriorarea firelor de păr. Periajul trebuie să înceapă de fapt de la vârfuri, urcând treptat pe lungimea părului. Pentru a nu pierde mai mult păr decât este normal la o periere, folosește o perie cât mai îngustă, cu zimți cât mai lați și mai rari. Îți prinzi părul prea strâns. Din păcate, aici este vorba în special de sexul frumos, din dorința de a-și face o coafură la modă, își chinuie firele de păr, în particular rădăcinile. Sau, pentru că nu există timp să se spele pe cap, vrând să mascheze părul murdar, îl leagă în coadă mult prea strâns. Aceeași eroare apare și atunci când se doarme cu părul legat, crezând astfel că poate fi protejat. Fiecare strategie rămâne însă valabilă dacă se utilizează elastice, agrafe și alte accesorii care nu stresează părul și nu îi chinuie rădăcinile. Nu îți protejezi părul de razele soarelui. Părul, la fel ca și tenul, trebuie protejat de soare. Cea mai eficientă metodă de a identifica ce produs de îngrijire solară ți se potrivește începe cu o vizită la salon. Când mergi la plajă, folosește o pălărie cu borduri largi. De asemenea, după ce înnoți, e foarte important să te speli cu produse potrivite pentru tipul tău de păr. Dormi cu spray fixativ în păr. Dacă ai folosit o cantitate ridicată de spray fixativ pentru a realiza coafura dorită și nu te speli seara, părul se poate usca excesiv. Nu este util nici să dormi cu părul ud, așa că specialiștii îți recomandă să aplici un balsam care nu necesită clătire pentru a dizolva treptat spray-ul fixativ. A doua zi va fi mult mai ușor să te pieptăni și nu vei risca să rupi firele de păr încurcate sau înodate. Te speli prea des pe păr. Glandele de la nivelul scalpului produc uleiuri naturale esențiale pentru un păr frumos și sănătos. De asemenea, apa fierbinte usucă și distruge părul. Specialiștii recomandă să-ți speli părul o dată sau de două ori pe săptămână, nu în fiecare zi, iar apa trebuie să fie călduță, nici de cum fierbinte. Îți usuci părul de fiecare dată cu fionul. În timpul săptămânii, poate ai nevoie ca părul tău să arate bine de fiecare dată, însă tot stylingul cu placa de păr, fionul și alte produse cosmetice determină căderea părului. Măcar în weekend, lasă-ți podoaba capilară să se usuce în mod natural și evită să folosești produse cosmetice. Îți perii părul când e ud. Părul ud este mult mai sensibil și mai predispus la rupere decât atunci când este uscat.
așa că pieptănarea lui imediat după baie nu ar trebui să facă parte din rutina ta de frumusețe. Varianta ideală ar fi să aștepți cât mai mult posibil ca părul să se usuce în mod natural pentru ca apoi să folosești peria. Nu folosești produsele potrivite pentru tipul tău de păr. În primul rând, este necesar să depistezi ce tip de păr ai pentru a ști care sunt nevoile lui. Apoi încearcă mai multe produse, ia mostre și testează care dintre ele sunt cele mai potrivite pentru tine. De exemplu, dacă părul tău este degradat, caută produse menite să îl hidrateze și să îl regenereze. Dacă ai părul vopsit, atunci orientează-te către produsele speciale care îți vor oferi strălucire și vor menține cât mai mult culoarea vie.